Salutare și bine te-am găsit la canalul meu de YouTube. Eu sunt Marian de la Tutoriale Simple, iar astăzi vom face un nou tutorial în care o să te învăț cum să trimiți o poză la mesaje pe TikTok. Mai exact, în privat, la o conversație, în momentul când ai o conversație cu cineva și vrei să-i trimiți o poză. O să te învăț asta nu înainte să dai un like, să distribui și să te abonezi cu clopoțel, să bifezi opțiunea toate. Dacă data trecută te-am învățat cum să trimiți în secțiunea de comentarii la un video, de data asta o să te învăț cum să trimiți la mesaj o poză. Ca să facem asta, bineînțeles, vom intra pe TikTok și o să intrăm în secțiunea mesaje primite. O să mă duc aici la contul meu, în secțiunea de mesaje în privat și o să apăs acest buton, da? Cu fotografie și o să mă dea în galeria mea cu poze, da? O să bifez poza pe care eu vreau să o trimit, iar apoi dau trimite. Iar în momentul de față eu am trimis o poză în privat la mesaje pe TikTok. Cam atât a fost și cu acest clip. Cu tine a fost Marian de la Tutoriale Simple. Nu uita să distribui, să lași un like și să te abonezi la cel mai tare canal de tutoriale din România. Nu uita să devii membru, deoarece mă ajută foarte mult, iar până data viitoare, numai bine și aveți grijă de voi!